Ești femeie și îți exprimi nevoile, totul pare ok. Ești bărbat și îți exprimi nevoile, parcă lucrurile devin toxice. Hai să vorbim despre double standards. Bine ai venit la încă un episod din La Cafea cu Psihologul. Eu sunt psihologul și azi vorbim despre standarde duble. Ce sunt standardele duble? Sunt acele situații în care pentru un gen este ok să exprime ceva, dar pentru celălalt gen lucrurile sunt polarizate într-un mod toxic, chiar dacă este o nevoie fundamentală. Exemplul cel mai concret este exprimarea nevoilor. În social media am observat că diferă conținutul care este livrat genurilor. Femeile primesc informații pe feed de genul bărbații nu sunt buni de nimic, nu poți să te bazezi pe ei, mai bine te descurci singură, dacă tipul ăsta încearcă să vină către tine e un fraier, mai bine te duci către unul nonșalant sau bărbații nonșalanți nu sunt buni de nimic, mai bine te duci către unul care știe ce vrea de la început. În principiu găsești mesaje care sunt asociate cu devalorizarea bărbaților. Pe partea cealaltă, bărbații primesc mesaje de genul femeile sunt ușuratice, go king, du-te singur, fii sihastru, rupe-te de societate, mergi singur, mesaje hiperreligioase de genul Dumnezeu o să-ți dea din cer soția când o să fie momentul potrivit, acum este timpul tău, ridică-te, care da, ca bază pot părea bune în ghilimele, dar sunt profund toxice pentru că noi nu putem trăi în sihăstrie. Nu suntem niște pusnici să ne urcăm în vârf de munte și să ne pice din cer prieteni sau contexte sociale. Avem nevoie de oameni în jurul nostru. Și asta e valabil pentru ambele genuri. Dacă atacăm celălalt gen, nu o să facem decât să creăm gândiri toxice, hipergeneralizate sau să gândim dihotomic. Ce înseamnă asta în termeni mai normali? Păi o să exagerăm și o să spunem că toate femeile sunt așa, că toți bărbații sunt așa. Nu te poți baza pe nimeni, mai bine stai singur. Nu, asta e o formă de gândire rigidă și toxică, iar gândirea dihotomică gândește în doi poli, care și ei sunt egal toxici. Ce este de făcut atunci? Ok, înțeleg că trăim în România și poate nu avem cel mai sănătos context. Da, pentru femei înțeleg că poate dați peste anumiți bărbați care sunt toxici. Ce înseamnă toxici? Pentru că se folosește foarte des cuvântul ăsta care are ramificări generale. E un cuvânt care nu prea înseamnă nimic, îl poți lega emoțional de orice. Haideți să vorbim un pic mai clar. Înțeleg că sunt bărbați care sunt abuzivi fizic, în sensul că vă lovesc. Înțeleg că există bărbați care sunt abuzivi verbal, înjură, vă insultă prietenii sau folosesc o tonalitate abuzivă, adică țipă, urlă, vă atacă imaginea. Înțeleg că poate există bărbați care nu sunt asumați, mai ales în relație, vă înșală sexual, vă înșală romantic, vorbesc cu alte femei și vă dau la o parte. Înțeleg că poate există bărbați care nu se descurcă la treburi tehnice, de exemplu, să repare ceva în casă, să schimbe o lustră, să monteze ceva. Înțeleg că poate sunt bărbați pe care nu vă puteți baza cu responsabilități, să spele mașina, poate să vă ia de la muncă în anumite situații, să vă ajute să cărați anumite lucruri. Înțeleg că poate sunt bărbați care nu sunt atenți cu voi în momentele mai sensibile, când poate vă simțiți izolate emoțional și aveți nevoie de un suport acolo și atunci el nu este în stare să-și dea seama de asta sau nu este mai blând. Înțeleg că poate sunt bărbați care poate nu sunt sinceri de la începutul date-ului, că ei poate sunt angajați în altă relație, dar este important să nu generalizăm. Și acum, ca să nu fiu ipocrit, o să vorbim și de partea cealaltă. Bărbați sau băieți, înțeleg că poate sunt femei care nu sunt atât de deschise emoțional pe cum ați vrea. Înțeleg că poate nu sunt femei care nu sunt atât de sexuale pe cât ați vrea. Înțeleg că poate sunt femei care nu sunt atât de empatice, care nu vă ascultă așa cum ați dori să vă asculte, să vă audă, mă refer, nu să vă asculte dintr-o perspectivă submisivă. Înțeleg că poate sunt femei acolo care sunt mai asertive decât ați vrea.
înțeleg că poate sunt femei care sunt mai vocale decât ați vrea, înțeleg că poate sunt femei acolo care sunt mai încăpățânate pe anumite contexte, înțeleg că poate sunt femei care nu se pretează pe ceea ce ați dori voi în casă, poate să fie mai deschisă către treburi casnice. Poate nu sunt femei acolo care au o perspectivă de creștere, să crească împreună cu voi. Poate sunt femei acolo care nu-și doresc copii. Poate sunt femei acolo care sunt interesate de bani, într-adevăr. Poate sunt femei care nu sunt interesate de o relație și poate doar vor o noapte cu voi sau o săptămână, 2. Dar e important să nu generalizăm. Și atunci ce facem în situația asta? Pentru că situația în sine e foarte toxică. Nu neapărat evenimentele astea. De ce? Pentru că câteodată există compatibilități în funcție de comportamentul fiecăruia. E important să privim lucrurile dintr-o perspectivă umană, umanistă. Ce înseamnă asta? Nu bărbații sunt cei care înșală și nu se implică emoțional, ci persoanele care nu au o maturitate emoțională suficient de mare sau care au probleme în a sta cu ei înșiși, au probleme de identitate, tind să se ducă în atât de multe relații pasagere pentru a putea să se lipească de acel mic high de dopamină pe care îl oferă o aventură romantică. Nu femeile sunt cele care vor doar bani și atât, ci persoanele care nu sunt suficient de mature încât să înțeleagă că o relație este formată și din conexiune emoțională sau poate nu au avut un model în familie suficient de sănătos pentru a înțelege ce înseamnă de fapt apropierea emoțională, tind să se ducă către bunuri materiale, pentru că la fel ca și în celălalt exemplu oferă un boost de dopamină, oferă un pic de sens, deci este vorba despre o problemă de identitate în aceste 2 exemple. Ce vreau să spun este că nu ajută să dăm vina pe bărbați sau pe femei. Este important să privim lucrurile un pic mai nuanțat. Oamenii care au anumite probleme se comportă așa. Oamenii care au avut istoricul ăsta de viață se comportă așa. Și scopul nostru nu este să îi reparăm, scopul nostru nu este să devenim salvatorilor, scopul nostru nu este să ne frustrăm că acest comportament nu se pretează pe nevoile noastre. E important să-mi dau seama care sunt nevoile mele, dacă omul, nu bărbatul sau femeia, omul din fața mea este compatibil cu mine, dacă doresc să stau în preajma lui în continuare, ce mi oferă relația asta nu la nivel utilitar, adică nu la nivel de lucruri concrete, ci ce mi oferă emoțional, cât de deschis este în fața mea, am ce să construiesc cu el, dacă asta îmi doresc, evident. Dar suntem compatibili? Da, nu. Nu suntem compatibili, vom fi vreodată, dacă nu suntem de la început. Câteodată tiparele toxice o să ne spună, da, pot să-l salvez, pot să-l repar, da, pot să o conving, da, lasă că dacă mă schimb eu lucrurile vor merge. Nu vor merge niciodată. Dacă lucrurile de la început nu sunt fluide, dacă lucrurile nu curg, și când zic să curgă nu mă refer să curgă de la sine fără niciun pic de implicare. Nu, dacă nu există o reciprocitate de la început și identificăm aceste tipare, atunci nu merită să rămânem în relația asta și îți garantez că vei găsi pe cineva mai bun acolo, pentru că suntem atâția oameni în România și în lume, așa că nu vei fi singur. Atât pentru azi, te aștept și data viitoare la Cafea cu Psihologul. Ciao!